Salutare, mă, prieteni, și bine v-am regăsit la un nou video. Ia uitați ce am primit eu aici. Dar nu mai este ce-o fost. Dacă vă aduceți aminte ATV-ul ăsta, da? A, e legat cu sâmbă acum. Dacă vă aduceți aminte ATV-ul ăsta, a fost ATV-ul meu. Ce l-am vândut, nu mai are nici stopul pe spate. I-am doit asta, băi, de la spate. S-a dus într-o parte și zice că-i sare și lanțul. Dacă nu o fi și din asta, sau dacă nu o fi și rurmenții, ne uităm imediat. Dar pentru asta trebuie să-l ducem la garaj. Asta s-a disumflat. Ha, ce pe el trate. Așa era la mine asta. Ce acolo, bobiță? Bobiță, bobiță. Mai bobiță, mai bobiță. Mergea super bine ATV-ul ăsta. Dacă vă aduceți aminte, i-am schimbat cutia de viteze. I-am pus o nouă de pe Bașan, comandată. Avea brații noi, galbanizate, toate. Da? Suspensii. Ia uite și brațele, se cunoaște cât galbanizate noi. Da? Dar a fost chinuit o leacă. Cea se deschide în fața mea. Am adus la garaj. A avut și zile mai bune de pe ăsta, vă joia. Dar așa ceva n-am văzut. Nu l-am mai folosit de mult. La ăsta, cu pombolă, nu am mai făcut nimic. Ia uite cât a stat ăsta. Unde l-a fi ținut, vă joia? Unde l-a fi ținut pe ăsta? L-a pierdut și ăsta de aici. Eu aveam un capac din ăla să-i dau. Uite acolo. Am un capac. Pe negru. Da. Să vedem ce facem cu lanțul, cu puntea spatei. Că merge și greu. Închilată. Sigur, bateria ce am văzut eu e descărcată. Da, mă, prieteni. Nici de asta nu m-am mai ocupat, nu l-am mai terminat de montat. Am fost foarte ocupat. S-a luat folia după ăsta de aici. Așa. Da, o să revin mai târziu. Trebuie să-mi aprind o leacă focul, bă, băiatule, că-i frig rău tare de tot afară. A înghețat și capul. Da. Mă, prieteni, m-am băgat la desfăcut, dar a îndoit tot pe aici, bă, băiatule. A tras tare de tot și s-a dus roata pe față și a îndoit toate. Toate s-au îndoit. Da, ia să vedem acum, să scoatem ce s-a. Ce am aici? 14-15. Unde e, mă? Care e 15, care e 14? Pana mea. Am zis, mă, cheie. Nu găsesc cheile acum. Cel mai bine cred că aș folosi o cheie de asta. E 15. Uite așa, bă, băiatule. Să fie sigur. A, dar nu intră aici. Hai de capul meu, era bun tare. Era bun tare dacă intra asta. Uite, mă, că a intrat. Ia, apa așa.
Păi da? Așa, mi-am slăbit. Hai că trebuie să bag eu scaunul de desubt. Ba nu, hai să slăbesc de desubt. Ia zi. Astea nu prea au probleme pe spate. Dar la el a fost treaba că l-a fost atare de tot. Și am promis că îl voi pune la punct așa cum trebuie. În privința asta. Da? Ia să vedem. Da, imediat! Ia pensia. Ia să vedem ce facem aici, să ridic sus pe asta. Mi-aș băga scaunul ăsta. Băi, pe ce mai stau? Îmi bag o buturugă. Avem buturuga noastră aici. Ce-i prost? Nu vrea. Greu, bă, băiatule. Hai de capul. Ia să vedem acum. Da, băi, băiatule. Ai, dar trebuie să slăbit în ușa asta. Băi, a fost praz din el tare de tot. Înainte-napoi, că se hoară pe la noi. Bă, i-a pus banii la poștaș. Să băieri. Bă, n-auzi! Dă-mă și mie un bani, măciu! Da, mă, prieteni, până nu îl desfac pe asta, de tot, așa, se pot să bagă cheia altă cu hexagon, da? Ăsta nu merge desfăcut. Nu merge că nu vrea. Stânga-dreapta am dat cu ăsta, acum au luat-o, vezi, cu ăsta. Păi, altceva, nu stricam canalul cu cheie fixe sau cu altceva. A văzut? Cât de repede au luat-o cu ăla? Cu calm, ăsta e îndoit și ăsta aici. Ia uite. Da? Ce părere aveți voi despre așa ceva? Ce părere aveți? Fii bun asta, Varian. Să-i facem și dacă tot e ales bebeț. Și aici trebuie intervenit, strâns și aici, și din coace, pentru că ăstea se slăbesc la un moment dat și trebuie strânsi din nou. Treaba este că în partea dreaptă nu mai are șurub. Treaba este că în partea dreaptă de sub nu mai are șurub, nici întinzător. Așadar, un întinzător am găsit-o aici și un șurub cu șaibă din asta mare,
un șuruc cu pas mărunt. Dacă vedem un întindător cu urechea mai mare, dacă găsesc, cu gemucii. Ia să văd în altă parte. De. Da! Cu zgrijanie. S-a strâng asta aici de desubt. Așa mai băiete. Așa mai băiete. Unde ești, mă? Da. Trebuie să-mi revin, mă, dacă nu mai pot. Mă, prieteni, am băgat eu ăstea pe spate și am încercat să-i pun bateria. Să vedem ce facem. Nu se aprinde nimic. Aici, la bord, am pus contactul când am desfăcut aici. Totul în scurt. În scurt, file de la contact. Ia uitați, mufa de la contact, cum era. Plusul făcea scurt cu ăsta, la altul, toate o harababură. Din coace, electromotorul, în scurt, atinge firile pe undeva. Plusul e exact pe masă. Plusul e exact pe masă, face undeva contact pe acolo, habar nu am, dar cred că o să las pe mâine, că zicea că i-a consumat bateria, zic pe bune, că i-a luat baterie nouă. Și când colo, de ce consumă bateria? Pentru că asta e încărcată bateria, dar nu face nimic decât clic, clic, când îi pui contactul, pentru că ea e în scurt. Nici de cum releul să fie ars. Am scos releul eu de acolo, dar ceva un scurt a făcut, l-a băgat apă, a intrat apă, cred, nu știu ce a făcut, dar trebuie dat jos toate carenele și văzut instalația cum este, că e praf. La cât de pârlit a fost aici, a făcut scurt plus cu minus. Vedem mâine pe lumină.